Bine ați venit în România and welcome to December's edition of Mladinska Odaia. Our first stop is Cluj, 4 degrees, slight rain, and further away in Bucharest we went to a protest on December 17th and witnessed a clash between protesters and the gendarmerie. Justiție, nu corupție! Justiție, nu corupție! Nu scăpați! Nu scăpați! Nu scăpați! Nu scăpați! Jandarmeria, dați mașinile la o parte! Noi suntem cetățenii acestei țări! Dați-vă la o parte, vă rog, am frumos! Jandarmeria, deschideți gardurile! Mergem pe stradă în fața Parlamentului! Puteau să pună gardurile lângă zidul Parlamentului și așa au cel mai mare zid în țară. E ilogic, este trist. Ne dorim doar atât, să ne terminăm protestul și toată lumea pleacă liniștită acasă. Pune regulamentele, bă! Bă bune, deci mie pe cuvântul meu de onoare, mie mi-e milă de voi, că sunteți puși în fața faptului împlinit că așa vor unii. Nu plecăm! Nu plecăm! Rezistăm! Nu plecăm! Rezistăm! Rezistăm! Nu plecăm! Veniți tot mai încoace și vă strângeți ca să ne dați la o parte. Asta s-a întâmplat, dacă ne-ați observat. Vrem ca să eliberăm partea care Trebuie să eliberați în așa fel protestatar, da? Deci nu trebuie să ne... problemă, dar dumneavoastră și în calitate de Ideea! jandarmerie. Și de ce să-ți îmbrăcați în civil? Vreți să ne dispersați, să faceți o linie lungă? Și câți mai sunt aici îmbrăcați ca dumneavoastră? Forțe suficiente în așa fel încât să nu se tulbure ordinea publică. Stăteam acolo, îmi zici, băi, vezi că împingem gardul, nu mă iei să vreo picioare cu date. Ne îngrămădim pe 3 metri, le ține și n-am Acum este spațiu suficient dacă mă uit și în stânga și în adâncime și în Părerea spate. noastră este că am pus special. Dar nu este spațiu public, strada asta. Nu, da, doamnă, și acolo nu este tot spațiu public, acolo nu aveți, acolo, da, acolo pe trotuar ce are, doamnă. Acolo Vă chem să vă gândiți activitatea dacă și nu vă realitatea este din stradă, jenă. stimată doamnă. Nu are de ce Nu să vă fie este jenă, jenă doamnă. Nu să are de ce să fie. funcționați pentru aceste lepre ordinare? Protejați niște infractori. Deci, prin urmare, sunteți niște infractori ca și ei. Există dreptul la liberă exprimare în țară democratică. Nu mai suntem țară democratică. Gata, nu mai suntem. Așa este, se blochează traficul. Nu? Ce ne-a mai rămas? Protestul e ultima chestie care ne-a mai rămas. ușor, ușor, așa. Haideți, ușor. Mergeți pe trotuar! Hai pe trotuar, hai pe trotuar! Vă loviți cu umbrela! Este dictatură! Este deja în dictatură, oameni buni, treziți-vă! Vă mulțumim frumos pentru înțelegere. Behind us is the old casino in the beautiful central park of Cluj, and this is a center of where lots of cultural and artistic activities are happening. So is Laia Yevahisha, where young artist Veronica Vesel-Potočnik told us a bit about her art in a workshop. I'm Veronica Vesel-Potočnik and I'm
I'm coming from Kran. For this workshop, I prepared easy graphics technique named Linocut. I think that a lot of children have lessons of this in school, and I like it because it's simple and you easy can see what happens in the end. For me, it's nice to combine colors and black printing, or colors and one color printing. I think that graphic it's a nice technique because you can use the same template for different motifs and different pieces. I studied art painting on Academy of Ljubljana, and now for about 5 years I'm freelance artist. For me it's very important that my work express the spirit of this life. So it's very interesting to me how we are connected between each other, all the people that we met that bring something to us, and we collect all these things, all these expressions in our memory, and it's something that are part of us, so we are built with all these things. We're continuing our journey in Sighișoara, a town known for its well-preserved medieval old town and its churches and towers, one of which you can see in the background. But now let's get ready for a short introduction into the 53rd edition of Ljubljana's Comics Market. Stari striperi smo tak zaprt krog, nobenemu se ne družimo. Naš pazar obstaja že kar dobrih 10 let. To je že več kot 50krat smo imeli ta bazar. Nekako ideja je padla, nekako se nas je zbralo kar nekaj navdušencev nad stripom in smo začeli potem se zbirati na teh bazarjih, kjer prodajamo rabljene stripe svoje. Družimo se, dobimo se, ne vem, 3-krat, 4-krat na leto se dobimo takole, vse kaj pomenimo, malo tudi zmenjamo kakšne stripe, kaj prodamo tistega, kar ne rabimo več, tako se nekako društvo tudi ohrani naše. Seems like Christmas markets in Sighișoara have ended, so let's revive the Christmas spirits with a beautiful concert from Krško. Christmas.
a city surrounded by the Southern Carpathian Mountains, and currently we're up here at the peak of the mountain Timpa, the perfect place for contemplation. Speaking of which, the philosopher Marshall McLuhan once said, "The medium's the massage." But what did he mean by this? Koji su u ovoj godini svoju imovinu za možda preko 700.000 kuna privremeno. Možda su zaradili? Pa naravno, ne mogu reći ako firma postoje negativno, koja će privatna firma isplatiti direktoru takve, ne znam, bonuse ili šta je, kako su to ugovori. Međutim, imate kroz 20 i više godina sistem povezanih posuda, stranke koje čitavo vrijeme pričaju o nacionalnom identitetu, etnicitetu, problema, etničkih problema i čitavo vrijeme se zanemaruje ovaj ekonomski dio i zbog toga živimo ovdje. Hobotnica. Ja sam htio reći da po meni u ovoj našoj zemlji korupcija je veliki problem, ali je puno veći problem nekompetentnost. Ko te ljude postavlja? Postavljaju političke strukture koje su na vlasti. I know what you said to me. I would have wrapped it around his balls and hung him up by the roof by those things. Thank you. It will be the most amazing news. It's been an emotion. Now, El Tambo. Coming up on Property Brothers. Sounds like we're never gonna find a place. We come across all kinds of stuff. And explosions. Betrays animals from biological weapons crafted to dismember, paralyze, and kill. However, Ja ne znam, ja sam iz Dalmacije, mi nismo baš... It's not really simple, but it's... Yeah. Like at school, we used to write our names in that stuff. Really full of vitamins and stuff like that. And we got this one here, but you know, you could have had me windowsill, really, really easy. You've got 8 different types of... Sweden. With a quick costume change. Sorry, death, food, I found my passport. Thank God for that. The mission. It's only I have to carry on dating for the moment, but... Oh, here we go. Everything. So cute, Ellie. The ability should be right in the middle, so... This oil drunk kids are real pain in the... And they're really starting to test my patience. Definitely they're not making this any easier. The ability should be right in the middle, so that... These oil drunk kids are real pain in the butt. And they're really starting to test my patience. Definitely they're not making this any easier. We're here in Schnürgässchen, believed to be one of the most narrow streets in Europe. Which leads us to our next video. Fikirtezai Music Festival in Budapest was boring as hell, however there were some exceptions. Just the other day, to my favorite house to say. Better like this, love, perfect love.
Sorry for that. Somebody walking. I went to the hospital just in time. There's a good friend waiting. Waiting all the time. Back to the ground. Where love and peace and rest are found. Somebody call somebody. Somebody walked into my home. We're here in front of the Black Church, which got its name after a fire turned its walls black. And this is also the end of our little road trip through Transylvania. I hope you enjoyed this month's Mladinska Oddaja and see you next month.